Bună! Astăzi le arăt câteva dintre desenele mele cele mai reușite. Să începem cu acesta. Un cățel, i-am dat numele Nero și celălalt cățel care i-am dat numele Toto. Al doilea este acesta și preferatul meu. O pădure. Aici este bucătărie. Am făcut o bucătărie. Aici am făcut nașterea Domnului Iisus. Așa. Și ultimul, niște cadouri. Un tablou, un cadou, am făcut și eu acolo, dulciuri, o chitară, un set de pahare. Asta a fost tot. Mulțumesc că m-ați urmărit. Pa, pa!